Eu și iubirea. Vârsta de 20 de ani a trecut. Tinerețea se revarsă și ea în toată vigoarea ei. A început o viață mai autentică, în contact cu umanitatea concretă, care nu și este suficient sieși, ba chiar dă semne că ar vrea să se reverse, să se dăruiască celorlalți, tuturor, dar despre iubire niciun cuvânt. Cum se poate? Doar vârsta aceasta este primăvara clasică a ideilor romantice, care face să se împăvocească și să se deschidă inimile cele mai îndărătnice. E vara păgână a tuturor simțurilor, herculeanul iulie al voluptății neînfrânte, în care fiecare privire e o dorință de plăcere și toate mâinile caută un trup frumos pe care să-l mângâie, iar sărutările sunt fierbinți, ca de febră, pe buzele ce nu știu, nu vor și nu pot să se dezlipească. În scurtul an al vieții, acesta e anotimpul iubirii. E timpul când femeia, cu cosițele lungi și fusta scurtă a verișoarei sau cu pudra de orez pe o față, vai de 35 de ani, intră în viața bărbatului și împlântă primele și cele mai statornice amintiri în carne și în suflet. De acum înainte, el nu mai e singur, nu mai e în întregime al său. Femeia, fecioară sau târfă, începe să pună stăpânire pe el și să-l transforme. Acum ar fi momentul pentru mărturisirea simțămintelor sfioase, a pasiunilor sentimentale, a patimilor furibunde. Atunci, de ce nu se spune nimic despre iubire? Nu, doamnă, bănuiesc că numai doamnelor le poate trece prin minte o asemenea întrebare. Ei bine, nu. Nu vă faceți nicio speranță. Aici nu se vorbește despre iubire și nu se va vorbi deloc. Dacă ați început să citiți această viața unui om cu dorința indiscretă de a da peste vreo femeie, aruncați cartea și nu vă mai gândiți la ea. Nu voi scrie despre iubire și n-am să înfățișez niciun fel de femei. Dacă acesta e un roman, va fi un roman fără iubire. Dacă e o istorie, va fi o istorie fără femei. Poate o fi plicticoasă, ciuntită, neverosimilă, cum vei voi dumneata, prea sensibilă doamnă, dar va fi întocmai așa, așa trebuie să fie, așa vreau eu să fie. Eu care sunt stăpân pe viața mea, pe sufletul meu, pe opera mea. Nu pentru că iubirea, scumpă doamnă, n-ar fi făcut parte din viața mea, dimpotrivă. Și când zic iubire, o înțeleg în toate sensurile, platonică și animalică, spirituală și trupească, sentimentală și senzuală. În viața mea au existat femei. Nu spun că au existat multe, să ne înțelegem, pentru că n-am fost, nici nu puteam să fiu vreun tenoriu, dar au fost femei adevărate, femei în carne și oase, asemenea celor admirate în marile romane și dorite în viață. Erau domnișoare entuziaste și prea înflăcărate sau pur și simplu fete sănătoase și fără nicio brumă de literatură. Erau, vai mie, doamne inteligente, culte, pasionate și fără prejudecăți. Erau, și nu mă rușine să o spun, prostituate cinice și melancolice, care își făceau meseria mai cinstit decât multe altele. Unele dintre aceste femei erau frumoase, iar altele numai grațioase, numai simpatice sau numai interesante. Le-am iubit pe toate, una după alta, cu sufletul și cu trupul, sau numai cu sufletul, sau numai cu trupul, și am făcut în așa fel pe nevinovatul și pe îndrăznețul, pe duiosul și pe gelosul, pe generosul și pe josnicul, așa cum fac toți bărbații cu toate femeile. Și eu mi-am făcut declarațiile de dragoste cu voce tremurătoare, strângând mâinile lor mici, încercând să sărut înainte de vreme gura al cărei tala în gură abia l-așteptam. Și eu am întârziat pe sub ferestre, în dimineți cu un soare tânăr și în seri mâncate de lepră, așteptând un semn făcut cu mâna, mișcarea unei perdele, ivirea unei lumini sau unei batiste. Și eu am scris sute de scrisori lirice, implorând cu disperare sau preamărind, încheiate cu veșnica și deșartă vorba amanților pentru totdeauna al tău. Și am strâns la piept alte piepturi și am sărutat numai o gură și am făcut să se închidă mulți ochi cu mângâierile mele. Și orice stradă lăturalnică mi-amintește de un nume, o floare, un cuvânt, un nume pe care acum nu-l mai rostesc, o floare care zace uscată și presată într-o carte pusă deoparte, un cuvânt pe care aș vrea să-l uit. Da, scumpa mea doamnă, și eu am fost îndrăgostit, iar câteva femei presupun că au fost îndrăgostite de mine și le-am făcut să se bucure sau să sufere, ca și alți bărbați, și am cunoscut și eu febra dorinței, chinurile îndoielii,
neliniștea geloziei și divina inconștiența îmbrățișării violente, când cele două suflete parcă vor să se smulgă din trupurile încleștate pentru a se contopi într-unul singur. Dacă nu vreau să vă vorbesc despre iubire, nu înseamnă că n-am încercat-o în fel și chip. Și eu am suflet, gingașă doamnă, și o inimă pătimașă. N-am fost întotdeauna nesimțitor, nu am născut impotent, nici nu m-am demasculinizat. Încă de copil am încercat tulburările iubirilor caste. În adolescență mi-am pierdut ca toți ceilalți virginitatea. Am trecut prin iubiri ilicite și am sfârșit și eu în sunul bucuriilor legitime ale Sfintei Căsătorii. Iar dumneata ai putea să mă întreb cu oarecare dreptate, atunci ce-ți mai lipsește? Deci știi, doamna mea, ce mi-a lipsit? Mi-a lipsit femeia ideală, femeia care într-adevăr pune stăpânire pe sufletul tău și ți-l transformă. Mi-a lipsit, într-un cuvânt, femeia care să-și poată afla locul în istoria spirituală a unui spirit, în romanul cerebral al unei minți. Eternul feminin ne poartă spre înălțimi. O fi, nu am chef acum să mă cer cu Wolfgang Goethe, dar în ce mă privește trebuie să mărturisesc că eternul feminin nu m-a purtat nici spre înălțimi, nici spre abisuri, nici în sus, nici în jos, niciodată. Femeia nu mi-a apărut nici ca o Beatrice care te ia de mână și te trezește din somnul material pentru a te conduce sus spre minunile cerești, nici ca o Circe care îi preface pe oameni născuți pentru virtute și cunoaștere în porci grăhoitori, în grădini pline de umbră și jir. Femeile nu m-au corupt, dar nici nu m-au purificat. Au stat deoparte, ca niște musafiri plăcuți sau obositori în clipe de răgaz. Încercări de mângâiere în momente de indispoziție, mijlocitoare dorite de bucurie sau suferință, tovarășe scumpe și afectoase ale bietei mele existențe, interludii de voluptate sau furie în viața mea aspră de muncitor nemulțumit, admiratoare lipsită de măsură și nedrepte ale operei mele, dar nici de cum, dacă e să fiu grosolan de sincer, călăuze sau inspiratoare. Mi-au luat, mi-au cerut, iar eu le-am dat câte ceva din viața mea, din tinerețea mea, din timpul meu, din iluziile mele, din gândurile mele, însă de la ele nu m-am ales niciodată cu nimic. Istoria lăuntrică a sufletului meu n-a fost nici îmbogățită, nici transformată datorită prezenței lor. Nu mă plâng de asta, dimpotrivă. Am dat pentru că eram în stare să dau și mi-a rămas destul, cea mai mare parte pentru mine. Iar lor nu le-am cerut nimic pentru spiritul meu și nici n-aveau ce să-mi dea. Știu bine că, prin esența ei și în mod necesar, femeia e un parazit, o speculantă, o hoață. Am acceptat așa cum e și am luat așa cum e făcută. M-am lăsat furat și mi-am plătit la timp tributul. Făcând socoteala bucuriilor și a durerilor, suntem egali. Dacă m-am bucurat, am făcut-o să se bucure. Dacă am făcut-o să sufere, am suferit și eu. Nu cer nimic în plus și ceea ce s-a dat e bun dat, dar din câte știu, văd și mi-aduc aminte, mie nu mi-a dat niciodată nimic, absolut nimic, nicio idee, nici un pic de curaj și cu atât mai puțin vreun îndemn către divinele înălțimi la care a aspirat întotdeauna sufletul meu. Poate că asemenea lucruri nu se cer femeilor, posibil, și eu sunt de părerea asta, dar atunci am tot dreptul să nu vorbesc despre ele aici, scriind numai despre sufletul unui bărbat, nu despre bărbat în totalitatea lui. Sau poate a fost vina mea că n-am știut să o găsesc și să o înțeleg pe acea Beatrice care era în stare să mă înalțe spre ceruri. E posibil, chiar foarte posibil și, dacă ar fi adevărat, m-aș căi mai rău decât pentru toate păcatele mele, căci, într-adevăr, o asemenea ființă care sublimează oameni sublimi prin însăși menirea lor trebuie să fie o minune extraordinară. Dar, în sfârșit, fie că n-am întâlnit-o, fie că n-am înțeles-o, ea nu s-a pogorât să mă zeifice, iar eu nu pot să vorbesc despre ea. Iată deci explicate în câteva cuvinte, scumpă și nerăbdătoare doamnă, motivele pentru care trec aici sub tăcere un subiect ce vă interesează atât de mult. Înțeleg desigur că motivele acestei tăceri sunt mai jignitoare decât tăcerea însăși, dar ce-aș mai putea face? Dacă aș ști să mă prefac sau să spun minciuni, aș putea să trec peste această chestiune sau aș putea mulțumi presărând pe aici, pe acolo, amintiri amoroase în această pură povestire de evenimente lăuntrice. Dar în zadar aș încerca, n-aș reuși. Nu pot să scriu ceea ce nu sunt, nici să născocesc ceea ce n-a fost. Cu toate astea, nu vreau să mă cer pentru totdeauna cu dumneata și cu toate femeile care ar vrea întâmplător să mă asculte.
De aceea aș vrea să dau un exemplu, un mic, un nesemnat exemplu despre ceea ce ar putea să fie pentru mine o amintire destul de îndepărtată, despre cea dintâi amintire de dragoste din viața mea. O seară îndepărtată de august, coboram împreună dealul, după una din obișnuitele mese la iarbă verde, la care se strângeau toate rubedenile. Reușisem să rămân mai în urmă cu ea, fata cea mai mică, cea mai nebăgată în seamă, cea mai tristă, cea mai asemănătoare mie. La ora aceea, luna albă dădea o strălucire de vis, oarecum teatrală prafului alb de pe drum, caselor albe, măslinilor alburii din spatele zidurilor acoperite de curând cu tencuială albă. Încercam să umblu numai pe la umbră, iar când eram pe punctul să ieșim la lumină, mâna mea, care ezita de mult, o căuta pe aici și o lăsa repede, ca și când ar fi săvârșit ceva obscen. Inima mea bătea prea tare pentru vârsta aceea, iar cântecul stăruitor și patetic al îngrierilor risipiți pe câmp aproape mă înduioșea. Îmi imaginam căpșoarele lor negre cu antenele abia ieșind din crăpăturile pământului în iarba înăurată a nopții și mi se părea că glasul lor egal e o cerere zadarnic repetată de iubire și fericire. Și eu aveam nevoie încă de pe atunci de puțină fericire. În seara aceea avusesem în sfârșit curajul să-i spun ei ce gândeam de luni de zile. Taina nopților mele agitate se dezghioca încet în fraze scurte și întretăiate sub albeața de neuitat a lunii de august. M-a ascultat cu fața albă și liniștită sub borul mare al pălăriei de paie. M-a ascultat ca prin vis și de fiecare dată zicea da, mereu da, fără să adauge alt cuvânt. Emoționant, dădeam culoarea amănuntelor unei chimere filistine. Când vom fi mari, o să ne căsătorim, eu și cu ea. Vom sta într-o căsuță mică, numai a noastră, la țară, dar aproape de oraș. Vom avea o grădină de zarzavaturi și o grădiniță cu multe flori, cu un bazin cu pești roșii în mijloc și trandafiri galbeni printre zăbrelele grilajului. O să avem și un salon frumos, cu un ceas de perete, un pendul frumos de alamă, o masă rotundă acoperită cu o față roșie înflorată și portretele părinților în rame negre cu vinișoare de aur. O să ținem o grămadă de animale, o pisică mare, albă, cu paglică albastră, porumbei pe acoperiș, 3-4 găini pentru ou, un canar și un pițigoi în colivie, ca să-l ascultăm cum cântă, un câine mare de pază și poate chiar o maimuțică precum aceea pe care păsăralul o ține în ușa prăvăliei. Și o să stăm împreună toată ziua, distrându-ne, iubindu-ne. Ea continuă să spună da, mereu da, pentru că totul era firesc, simplu, ușor. Nu mi se părea deloc uimitor că o să stăm împreună toată viața, noi doi, tocmai noi doi. Eu vedeam viața noastră viitoare ca pe o cucerire nevoioasă, un ideal îndepărtat, un efort îndelung, un lucru serios. Iar nu, parcă ar fi fost vorba de o glumă, de o jucărie, de un joc nou, născocit de mine. Jocul de-a căsătoriei, jocul de-a viață. Era ce drept cam îngândurată, dar chipul ei palid de fetiță nealintată era calm și liniștit. Nu mă înțelegea. Și când te gândești că visul meu era cumplit de meschin, de copilărești și de burghezi. Iar eu, nu știu de ce, am fost mai trist decât dacă ar fi zis nu. Și nu i-am mai spus niciun cuvânt. Aceasta a fost prima mea întâlnire cu sufletul femeii, celelalte au fost cu totul diferite. Și totuși. Iar acum, nu voi mai vorbi despre iubire în această povestire nici măcar o singură dată. Dumneata, scumpă doamnă, poți să închizi cartea, să o arunci și să mă disprețuiești profund, cu conștiința împăcată.